Εν πρώτης, θέλω να ευχαριστήσω τον Θεό που με αξιώνει να βρίσκομαι ανάμεσά σας. Înainte de orice vreau să mulțumesc Bunului Dumnezeu că m-am venit și să mă aflu în mijlocul dumneavoastră. Τα πολύτιμα και αδερφικά, τα πολύτιμα και αδερφικά μου μέλη μέσα στο σώμα της Αγίας και αμόμητης Ορθόδοξης Εκκλησίας. Sunt έτσι μαντουλάρελε τσινιστήτες πρετσιουάσε αλε μέλε εν λογούντου τρούπολου η πιστέριση Δόμου. Μετά θέλω, δεν θέλω να παραλείψω να ευχαριστήσω τον μακαριότατο Πατριάρχη Δανίλ, ο οποίος επανειλημμένος τα τελευταία χρόνια έδειξε την εύνοια του σε μένα και με στήριξε με την ευλογία του και τον λόγο του. Vreau după aceea să mulțumesc prea fericitului Părinte Patriarh Daniel, care în multe rânduri mi-a arătat bunăvoință și mi-a dat binecuvântarea și m-a întărit cu cuvântul dânsului tot ceea ce fac. E o milie cu să acolutiți se ένα ή δύο λεπτά, είναι μια απόπειρα, πρότιμη απόπειρα, να μιλήσω για το βασίλειο ιεράτευμα, τη βασιλική ιεροσύνη του Χριστού, στην οποία όλοι γινόμαστε μέτοχοι με το Άγιο Βάφτισμα. Conferința care va urma într-un minut două este o primă încercare a mea de adesul și înțelesurile preoției împărătești a Domnului Hristos, la care toți suntem chemați să participăm. Αυτή η βασιλική ιεροσύνη φαίνεται πολύ εναργώς στη ζωή των Αγίων, στη δέηση που προσφέρουν στο Θεό για τη σωτηρία όλου του κόσμου. Προωσία μπρετάσκα σε βέντε φάρτε λίπεδε διάσα σφίντσιλορ, πέντου και σε ρόγα πέντου λούμε αντράγα. Ο κάθε άνθρωπος, ο κάθε χριστιανός είναι ιερέας που ιερατεύει την προσωπική του σωτηρία και όταν καρποφορήσει με τη χάρη του Θεού αυτό το έργο, τότε διακονεί και τη σωτηρία όλου του κόσμου. Fiecare om este preot του propriei sale mântuirii și când această preoție va rodi la lăuntul său, va deveni și preot pentru mântuirea lumii întregi. Δηλαδή το βασίλειο ιεράτευμα συνδέεται άριχτα με το χάρισμα, με το πνεύμα της μετανοίας. Προωσία μπρετάσκα σε λάγε στρίς που χαρίσμα ο καίντσε. Εκ των προτέρων ζητώ τη συγχώρησή σας για ό,τι παραλείψεις θα είχε ομιλία μου και την ατέλειά της σας λέω είναι η πρώτη φορά που τολμώ να μιλήσω για αυτό το θέμα. Vă cer iertare pentru eventualele lipsuri pe care le are această abordare. Eu spun încă o dată, este o primă încercare de desfășurare a acestei teme. Ευχαριστώ τον πατέρα Κωνσταντίνο που θα αναγνώσει το κείμενο. Mulțumesc, Părintele Constantin, care va da citire textul. Preoția împărătească și voi înșivă ca pietre vii, zidiți-vă drept casă duhovnicească, preoție sfântă, ca să aduceți jertfe duhovnicești bine plăcute lui Dumnezeu prin Iisus Hristos. Este un text din Epistola 1 Petru, capitolul 2, versetul 5, pe care Părintele Zaharia îl așează ca moto la această conferință, la această abordare. Mântuitorul Iisus Hristos și Harul Său sunt temelia veșnică și de nestruncinat a Bisericii. Domnul este piatra cea vie de care se cuvine să ne apropiem cu toții, căci deși neluată în seamă de oameni, ea este aleasă și de mare preț înaintea lui Dumnezeu. Așa cum vedem în Epistola 1 Petru 2 cu 4. Pe această piatră de temelie, Sfinții Apostoli și Părinții Bisericii au zidit Biserica prin credința, învățătura și rugăciunea lor, prin întreaga lor viață de nevoință. Biserica nu se zidește cu pietre moarte, ci cu pietre vii, care sunt mădularele ei. Astfel, preotul, dar și fiecare credincios în parte, joacă un rol activ
în zidirea duhovnicească a trupului lui Hristos, prin propria lui viață, prin voia sa tămăduită și prin toată osteneala sa întru Hristos. Asemeni banului văduvei, omul se ascunde în vistieria lui Dumnezeu, în trupul cel viu pe care Hristos l-a statornicit în istorie, nu pentru că socotește că va îmbogăți cu el însuși biserica, ci pentru că dorește să-și păstreze darurile pentru toată veșnicia, oricât de neînsemnate ar fi ele, investindu-le în zidirea casei Dumnezeului celui viu. Apostolul Petru scrie, cităm, și voi zidiți-vă drept casă duhovnicească, preoție sfântă, ca să aduceți jertfe duhovnicești bine plăcute lui Dumnezeu prin Iisus Hristos. Încheiem citatul. Prin aceste cuvinte, el ne îndeamnă să deosebim în lăuntru nostru trei daruri. Templul lui Dumnezeu nefăcut de mână, preoția împărătească și jertfele pe care putem să le aducem Domnului în lăcașul inimii noastre. Cel din tâi îndemn al Apostolului este: zidiți-vă drept casă duhovnicească. Pentru ca omul să se zidească drept biserică a lui Dumnezeu, trebuie ca Domnul însuși să se sălășluiască în lăuntrul lui și să rămână alături de el. Templul lui Solomon s-a sfințit atunci când Domnul Sabaot a așezat asupra lui numele său, făgăduind că ochii și inima lui vor fi acolo în toate zilele. Vezi Cartea 3 Regi 9:3. Așizderea, omul devine biserica lui Dumnezeu și vas de cinste, sfințit de bună trebuință stăpânului, potrivit pentru tot lucru bun, cum citim în 2 Timotei 2:21, atunci când cheamă numele Domnului din inimă curată. Vezi 2 Timotei 2:22. Astfel, el petrece neîncetat în prezența minunată și plină de har a Dumnezeului celui viu. Atunci se încheie un nou legământ între Dumnezeu și om, care pecetruiește alegerea omului de către Dumnezeu ca să poarte sfânt, ca să poarte Sfântul Său nume. Vezi Fapte 9:15. Prin chemarea numelui lui Iisus, omul împlinește porunca Domnului și pășește pe calea lui. În felul acesta, mintea și inima lui se tămăduiesc, iar ființa sa își află întregia și unitatea de odinioară. Atunci omul este stăpân peste inima lui, rădăcina ființei sale, și devine împărat al propriei sale existențe, învrednicindu-se de fericirea Domnului. Fericiți cei curați cu inima, că aceia vor vedea pe Dumnezeu. Matei 5:8. Dacă omul voiește să devină biserică lui Dumnezeu, se cuvine de asemenea să-și curățească inima prin adevărata pocăință și prin cuvântul viu al lui Dumnezeu. Cităm: dacă mă iubește cineva, va păzi cuvântul meu și Tatăl meu îl va iubi și vom veni la el și vom face locaș la el. Ioan 14:23. Dragostea față de Dumnezeu și paza poruncilor lui Hristos fac ca Domnul să se sălășluiască în inima omului, iar împărtășirea cu Sfintele Taine întărește temelia Bisericii lui Dumnezeu din lăuntrul său, al omului, potrivit cuvântului Domnului: cel ce mănâncă trupul meu și bea sângele meu, rămâne întru mine și eu întru el. Ioan 6:56.
întocmai cum Domnul s-a deșertat pe sine de bogăția dumnezeirii sale și l-a îmbogățit pe om cu sărăcia lui, dăruindu-i prisosul vieții și al dragostei sale, la fel și creștinul se leapădă de tot ceea ce a devenit sufletul său în lumea aceasta și se întoarce cu toată inima către Dumnezeu. Atunci Domnul face ca în inima lui să rodească sămânța nestricăcioasă a cuvântului său, îi pecetuiește inima cu minunatul său nume și o luminează neîncetat cu prezența sa cea plină de har. În lăcașul inimii, omul se întâlnește cu Domnul și inima lui devine templul nefăcut de mână al Atotputernicului Dumnezeu. Vezi Marcu 14:58 și 2 Corinteni 5:1. Este nevoie de o strădanie neîntreruptă pentru a clădi și păstra templul lui Dumnezeu din lăutru omului. Alminte, există primejdea ca acest templu, devenit nestricăcios prin har, să se prefacă în veșnică ruină. Al doilea îndemn al apostolului este: zidiți-vă drept preoție sfântă. Singurul scop pentru care omul a fost zidit este să aducă slavă Făcătorului său și să vădească în viața sa virtuțile lui Dumnezeu. Cităm: iar voi sunteți seminția aleasă, preoție împărătească, neam sfânt, popor agonisit de Dumnezeu, ca să vestiți în lume bunătățile celui ce v-a chemat din întuneric la lumina sa cea minunată. 1 Petru 2:9. Toată nevoința omului este menită să îndepărteze treptat acoperământul întinăciunii care s-a așezat peste inima sa duhovnicească, ca să poată clădi întrânsa Biserica lui Dumnezeu. Încetul cu încetul, în inima omului sporește lucrarea duhovnicească ce îi dă putință să cultive darul preoției împărătești, unul dintre cele mai de preț daruri pe care creștinul le primește la Sfântul Botez. Darul slujirii ca preot, mai întâi al propriei sale desăvârșiri și mântuiri și apoi al mântuirii întregii lumi. În măsura în care învață să viețuiască neîncetat în prezența Dumnezeului celui viu și să se roage pentru întreaga lume, în aceeași măsură el devine preoție împărătească urmând pilda Domnului. Vezi Ioan 13:5. Părintele Sofronie sublinia faptul că omul poate fi purtător al harului preoției împărătești chiar dacă nu poartă cinul preoției. Esența și puterea acestei preoții se vădește în rugăciunea pentru lumea întreagă, care este urmarea desăvârșită a Marelui Păstor Hristos. Creștinul care a primit darul iubirii lui Hristos nu se lasă copleșit duhovnicește de priveliștea chinuitoare a lumii prinse în cătușele de nesfărâmat ale morții, ci pătimește împreună cu ea cu mare durere și cu multe lacrimi. Rugându-se pentru întreaga lume, omul pătrunde în veșnicul suvoi al rugăciunii Domnului din Ghetsimani. Astfel, cunoașterea Domnului Iisus, care este în esența ei viața veșnică, aduce roade în lăuntrul lui. Prin rugăciunea aceasta, omul ajunge să cunoască preoția împărătească ce constă în părtășia la preoția lui Hristos
care ridică întreaga lume din căderea ei. Acest dar îl ajută pe om să-și înțeleagă menirea cea mai înainte de veci și să-și împlinească chemarea în Hristos. Ipostasul, adică adevărata existență, este în stare să poarte întreaga fire umană în lăuntrul său și să o înfățișeze înaintea lui Dumnezeu în rugăciune de mijlocire. Printr-o viețuire smerită în dragoste compătimitoare, în pocăință și în rugăciune pentru lume, creștinul, fie el bărbat sau femeie, și fie că poartă sau nu cinul preoției, se poate face părtaș la preoția împărătească a lui Hristos, care mântuiește întregul Adam. Printr-un astfel de om, Hristos se pogoară la noi și devine slujitorul lumii în lucrarea sa de mântuire. Aceasta este slujirea cea mai de preț pe care fiecare persoană o poate oferi lumii, indiferent de vârstă, sex, rasă, clasă socială sau orice alte împrejurări. După ce am vorbit despre sălașul duhovnicesc al inimii și despre Sfânta Preoție Universală a lui Hristos, să ne oprim în continuare asupra jertfelor pe care îi le putem aduce lui Dumnezeu și să vedem când devin ele bine primite înaintea Domnului Sabaot, potrivit cuvântului Apostolului Petru. Cităm: aduceți jertfe duhovnicești bine plăcute lui Dumnezeu prin Iisus Hristos. Sfânta Scriptură vorbește despre felurite jertfe duhovnicești. Cea din tâi la care ne vom opri este înfățișată în cuvintele psalmistului. Cităm: jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urși. Psalmul 50:18. Atunci când omul își vine în sine, vezi Luca 15:17, și intră în cămara inimii sale, el devine conștient de pustiirea, întinăciunea, păcatul și căderea care îl despart de Dumnezeu său. El își resimte acut nevrednicia de a se chema fiu și moștenitor al Marelui Dumnezeu al creștinilor, în timp ce Duhul său, odinioară mândru și mulțumit de lucrurile omenești trecătoare sau de darurile primite, este acum strivit și trezit la realitate de lumea, de lumina ce a luminat conștiința. Întocmai cum un copac care a fost lovit de trăznet se preface în scrum și un vas spart își vasă conținutul, la fel și inima înfrântă se deșartă pe sine și se zmerește până la sfârșit, vărsând lacrimi de durere și de pocăință înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeul celor ce se pocăiesc și Părintele a toată mânghierea primește zdrobirea inimii și smerenia omului ca pe o jertfă bine plăcută și nu-i disprețuiește cererea. O astfel de jertfă este bine plăcută lui Dumnezeu, mai bine plăcută lui Dumnezeu decât toate ardele de tot. Dumnezeu primește umilința și pocăința smerită ca pe o jertfă curată și de mare preț,
căci aceasta este una dintre cele din tâi ofrande duhovnicești pe care omul îi le datorează lui Dumnezeu. Dacă omul nu îi aduce lui Dumnezeu mai întâi jertfa smereniei, nu va fi în stare să aducă nici altă jertfă în inima lui, deci numai în smerenie omul îi poate oferi cu adevărat ceva lui Dumnezeu. Cel de-al doilea fel de jertfă, la fel de trebuincios și de însemnat, ca și primul, este jertfa laudei și a rugăciunii. Cităm: jertfește lui Dumnezeu jertfă de laudă și împlinește celui preanalt făgăduințele tale. Psalmul 49:15. Toate cele pe care omul le primește de la Dumnezeu îl călăuzesc la aducerea de mulțumită și la slavoslovie. Căci ce avem noi oare pe care să nu-l fi primit? Pentru aceasta se cuvine să umblăm zitiți fiind în Hristos, prisosind într-o mulțumire, conform Coloseni 2:6-7. Aducerea de mulțumită este o lucrare dumnezeiască prin care se zidesc adevărate persoane, adevărate ipostasuri. Mai mult, centrul vieții creștinului este dumnezeiasca liturghie care se numește și Euharistie, adică mulțumită, mulțumire. Folosind cuvintele Părintului Sofronie, putem defini liturghia ca fiind rugăciune ipostatică. Altfel spus, aducerea de mulțumită lui Dumnezeu ne desăvârșește ca persoane ipostasul. Recunoștința pentru toate darurile știute sau neștiute pe care le-am primit de la Dumnezeu aprinde în minte lumina cunoștinței și în inimă focul iubirii, care trezește în suflet o sfântă și neprihănită tânjire după Dumnezeu și dorința de a pătrunde tainele sale. În Sfânta Scriptură, aducerea de mulțumire este asemănată cu mireasma de tămâie. Cităm: cine este aceea care se ridică din pustiu ca un stâlp de fum, parcă ar arde smirnă și tămâie, parcă ar arde miresme iscusite, gătite. Cântarea Cântărilor 3:6. Cele două jertfe pomenite mai sus, a pocăinței și a mulțumirii, sunt legate una de cealaltă în chip nedespărțit. Fără Duhul pocăinței nu putem lua parte cu vrednicie la dumnezeiasca Euharistie și îndeoște la slujbele bisericii. Pocăința și aducerea de mulțumire sunt începutul și temelia renașterii noastre în biserică. Păcatul este moarte și înstrăinare de Dumnezeu, de izvorul vieții. Cu toții am păcătuit și suntem răniți de păcat. Pocăința cu credință și recunoștința cu dragoste ne sunt date ca singurele condiții ale întoarcerii noastre la viața cea nouă și adevărată pe care Hristos a adus-o din belșug pe pământ. Vezi Ioan 10:10. Cităm: deci da să ieșim la El afară din tabără, luând asupra noastră o cara Lui. Așadar, prin El să aducem pururea lui Dumnezeu jertfă de laudă, adică roduri buzelor care preaslăvesc
numele lui, Evrei 13 cu 13 și 15. Să nu uităm că jertfa lui Hristos a fost desăvârșită pentru că El a fost disprețuit și urât de oameni și a suferit moarte de ocară în afara taberei. În chip asemănător, jertfa noastră devine mai adevărată și mai bine primită înaintea lui Dumnezeu atunci când se însoțește și ea de disprețul și de respingerea din partea semenilor noștri. Jertfiți jertfa dreptății și nădăjduiți în Domnul. Citim în Psalmul 4:5. Un alt fel de jertfă este jertfa adevărului și a dreptății, care nu este văzută, dar este cunoscută de Dumnezeu, pentru că scopul ei este să împlinească voia și legea Lui pe pământ. Începutul mântuirii constă în a lepăda voia noastră neputincioasă și gândurile noastre stricăcioase. Vezi 2 Corinteni 11:3 și a îmbrățișa poruncile și gândurile lui Dumnezeu. Dacă facem astfel, niciun lucru, nicio împrejurare din toată lumea zidită nu va mai putea să ne împiedice în nevoința noastră de a dobândi asemănarea cu Dumnezeu. Atunci, într-adevăr, mai presus de toate, vom da întâietate cunoașterii lui Dumnezeu. Primirea cuvântului lui Dumnezeu înmoaie inima, în timp ce trândăvia duhovnicească o împietrește. Cugetarea la poruncile dumnezeiești duce pe de o parte la cunoașterea darurilor lui Dumnezeu, iar pe de altă parte la cunoștința propriilor noastre păcate. Aducerea de mulțumire naște în noi frica lui Dumnezeu și frica neînfricată care ne ajută să păzim poruncile. Această jertfă este de mare preț înaintea lui Dumnezeu, îndeosebi atunci când omul renunță la folosul și la confortul său personal de dragul voii Tatălui Ceresc. Pentru ca voia lui Dumnezeu să împărățească pe pământ, trebuie ca fiecare dintre noi să înceapă cu El însuși, căci numai dacă ne lepădăm de voia noastră stricăcioasă, vom avea îndrăzneala să-i aducem Tatălui Ceresc cererile noastre, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Un alt fel de jertfă este jertfa milei, dar mergând, învățați ce înseamnă milă voiesc, iar nu jertfă. Matei 9:13. Domnul primește milostenia față de semenii noștri, ca și cum i-am oferit-o Lui însuși. Vezi Matei 25:40. Ca pe o jertfă de mulțumire adusă lui Dumnezeu. Sfântul Apostol Pavel ne îndeamnă, iar facerea de bine și întrajutorarea nu le dați uitării, căci astfel de jertfe sunt bine plăcute lui Dumnezeu. Evrei 13:16. Creștinul dă mărturie bună oriunde se află, în familie sau la locul de muncă, prin dragostea și ajutorul față de aproapele său, care, deși este menit să trăiască veșnic prin firea lui, străbate această viață trecătoare, lipsit de însuflare și se lasă prins în vâltoarea deșertăciunilor lumii. Când o inimă ia foc,
ea împărtășește flacăra credinței și a mângâierii și a altorinii. Cel mai mare dar pe care îl putem face semenilor noștri este însuși Hristos, pe care îl purtăm în inima noastră. Aceasta este smerita slujire a dragostei față de aproapele, față de aproapele nostru, cea mai vrednică și mai înaltă slujire. Întreaga lume devine mai bună din pricina unui singur om și tot neamul omenesc dobândește prin el folos. Potrivit Sfântului Isaac Sirul, ipostasul nu caută în jurul lui către cine să-și arate milostivirea, ci asemeni lui Dumnezeu, lăuntric el devine milostiv față de toate făpturile cugetătoare. Vă îndemn, deci, fraților, scrie Sfântul Apostol Pavel, pentru îndurările lui Dumnezeu, să înfățișați trupurile voastre ca pe o jertfă vie, sfântă, bine plăcută lui Dumnezeu, ca închinarea voastră cea duhovnicească. Romani 12:1. Așadar, o altă jertfă este de asemenea sfințirea trupului nostru, adică nevoința de a muri păcatului și a viețui numai pentru Dumnezeu. Vezi Romani 6:11-13. Și de a ne angaja întreaga fire, trup și suflet, în lucrarea lui Dumnezeu. Acesta este și rostul vieții monahale. Această jertfă cuprinde toată osteneala noastră de a ne armoniza viața cu Duhul lui Dumnezeu și de a statornici voia Lui drept singura lege a ființei noastre vremelnice și veșnice. Lepădarea de sine în lumina Cuvântului lui Hristos este de neapărată trebuință pentru nevoitorul creștin. Domnul, care ia aminte la lupta lui, îi socotește fiecare suferință pe care o rabdă de dragul poruncilor sale, drept jertfă și mucenicie lăuntrică. În cele din urmă, cea mai înaltă jertfă este moartea mucenicească pentru credința în Hristos. Gata de o astfel de jertfă, Sfântul Pavel îi scria lui Timotei, că eu de acum mă jertfesc și vremea despărțirii mele s-a apropiat. 2 Timotei 4:6. Creștinul primește moartea pentru a-L mărturisi pe Hristos numai în ascultare de pronia lui Dumnezeu și niciodată din propria lui voie. Slăvita moarte care urmează acestei jertfe este o neprihănită aducere de mulțumire și de slavă lui Dumnezeu și de aceea ea devine iertare neclătinată, intrare neclătinată în împărăția cea veșnică a lui Dumnezeu. Sfinții mucenici au primit moartea mucenicească numai pentru slava lui Dumnezeu. Iar aceasta a devenit desăvârșirea lor, precum și biruința asupra morții care a intrat în viața omului prin păcat. Nu doar preotului îi se cere să aducă jertfe, ci și fiecărui creștin în parte. Râvna pentru zidirea templului lui Dumnezeu, care ne va miștui inima, ne va statornici drept preoție împărătească. Așa cum odinioară poporul lui Israel aducea lui Dumnezeu arderi de tot,
la început pe altare, iar mai apoi în templul zidit de împăratul Solomon, la fel și jertfele pe care le aducem neîncetat lui Dumnezeu vor atrage asupra noastră mâna Harului Său, care va clădi templul lui Dumnezeu în inima noastră, pentru ca Domnul să locuiască în noi, să devină Dumnezeul nostru, iar noi poporul Său, prin Domnul nostru Iisus Hristos. Ori de câte ori evreii din vechime se suiau la templu ca să aducă închinare lui Dumnezeu, se întorceau plini de mânghiere. Vezi Psalmul 125:1. La fel, atunci când noi israeliți se zidesc ca temple ale Domnului și poartă semnele prezenței lui Hristos pe trupurile lor, devin ucenici nu numai ai crucii, ci și ai binecuvântării împărăției cerurilor, primind chiar din viața aceasta pacea lui Hristos care covârșește orice minte. Filipeni 4:7. Și bucuria de negrăit a mânghierii sale celei nestricăcioase. Templul duhovnicesc din lăuntrul nostru, preoția împărătească și jertfele duhovnicesc sunt date ca un potențial pentru toți credincioșii, ca daruri ale Harului lui Dumnezeu, ca să ne zidim drept lăcașuri duhovnicești, bine primite de Dumnezeu, să slujim astfel la propria noastră mântuire și la mântuirea semenilor noștri. Atunci ne slujim unul pe altul în biserică, ca mădulare unei altora, conform Roman 12:5 și 1 Corinteni 12:25. Pentru aceea, Dătătorului tuturor acestor daruri, îi se cuvine toată slava în vecii vecilor.